Hello, salut! Eu sunt prietenul lui Matei și el vrea să... Și el... Eu voi încerca astăzi să dau o coborâre. Uitați acolo un mare cățel. Bate un pic spre el să se dea. Hai! Hai, calc, ca e. O mai dau o dată, dar... Am speriat. Începem, 3, 2, 1, Roglicer, 120, stâng. Sunt foarte multe hopuri. Haideți, haideți! L-am dat. Și cum o voi urca? Chiar vă voi arăta. Sunt niște garduri pe aici și de-aia nu îl vedeți prea bine. Vin! Și vine. Lejer de vară. Și acesta Acesta a fost un nou vlog, mă rog, un nou show. La revedere!